Bună seara, dragii mei prieteni! În această seară de luni am pregătit pentru voi o oarecare emisiune despre cum să ne fortificăm, să ne zidim sănătatea în trup, aici în mașina noastră proprie de funcționare zi de zi. Și m-am gândit să luăm cazul aspectului emoțional. Pentru că prin emoții ne însănătoșim și prin emoții, din nefericire, ne și îmbolnăvim. Foarte multe din studiile actuale din lume arată că nu suntem în deplinătatea controlului emoțional și ele ne provoacă, ne determină disfuncțiile fizice. Pentru voi am zis să explicăm modul în care putem să ne facem această zonă a plexului solar, a puterii inimii, atât de zdravă înăuntru încât să influențăm tot trupul fizic și trupul fizic să fie sub controlul nostru, așa cum poate să fie și gândul și emoția, să fie și trupul. Dacă trupul nu ar fi în controlul nostru, ar apărea bolile. Dacă emoțiile nu ar fi, ar apărea tragediile. Dacă gândurile nu ar fi sub controlul nostru, ar apărea imaginația și haosul. Pentru voi am pregătit și niște întrebări care sper să vă ajute să îmi dați niște răspunsuri pentru a împărtăși și cu ceilalți cum vă faceți voi bine. Voi, dragi prieteni, ce vă aflați pe această pagină în această seară de luni, 11 februarie, ce împărtășiți voi cu formele dumneavoastră proprii verificate de vindecare. Cum vă reparați negativitățile și să spuneți când nu vă simțiți bine, care momente vă influențează să nu vă simțiți bine. Când aveți o discuție acasă cu familia, când aveți o discuție cu șeful, când cineva pe stradă se grăbește și vă claxonează și așa mai departe. Aveți momente care sunt frustrante. Și pentru că aceste momente există des în viața noastră, zic că putem să le scoatem, le observăm, le scoatem, le controlăm și devenim, așa cum și vrem de altfel, bună seara Neluța, bună seara Mioara, în controlul emoțiilor pentru vindecarea acestui trup. Vă las câteva minute aceste întrebări și cine le vede are disponibilitate să răspundă la ele. Bună seara, Ana Maria! Ce formă de vindecare practicați voi acasă? Uite, eu, de exemplu, practic uneori muzica, uneori îmi plac mesele în care mănânc în liniște, îmi place să fac anumite asane de yoga, îmi place să stau uneori în natură, îmi place să urc pe munte și astea eu le văd, mi le însușesc ca o formă de vindecare trupească, în care prin acestea, eu le folosesc ca un instrument, mă curăț, mă purific, mă aranjez în mine, da? Și încerc să evit, bună seara Ioana, bună seara Diana, încerc să evit să mai stau când am o chestie nasoală, când am o chestie de emoție anxioasă sau frustrantă. De asta, practic, și e nevoie un pic de efort pentru a vindeca tot ceea ce este înăuntru. Da? După cum bine știți, vindecarea este o atitudine care tot timpul vine de aici, dinăuntru, din decizia mea, din voința mea. Vindecarea uneori este ghidată de doctori, uneori este ghidată de maestri, uneori este ghidată de părinți sau de familie. Alteori, cel mai des și cel mai util ar fi să fie după inteligența interioară, după inteligența emoțională, instinctuală, mentală. Diana spune că meditația și rugăciunea, într-adevăr, e o formă de vindecare uriașă, rugăciunea, pentru că prin conectarea cu divinitatea apare vindecarea mai rapidă.
Totuși sunt curios cum îți repari, Diana, cum îți repari negativitățile. Între timp o să spun eu cum îmi repar eu mie problemele, cum îmi repar eu mie negativitățile. Încerc să nu intru în ele, încerc să nu mă las absorbit, să nu mă las hipnotizat, ci încerc să le observ că există această energie între mine și situație, între mine și această negativitate care mi se întâmplă în față uneori. Și deși îmi vine reacția să mă comport urât sau să strig, să țip, să mă manifest negativ urât, în care să stric eu mie energia, și în clipa aia în care văd că am acea dorință să mă manifest negativ, mă opresc și nu mă mai las atras de acele evenimente. Ca și cum acel eveniment e ca un magnet și mă atrage către el. Și încerc să mă distanțez de el și să văd distanța între mine și acel obiect sau eveniment, acel om care mă bate și să mă aranjez pe mine, să știu de mine în timp ce îl văd pe acel om care este nebun, efectiv, în acea perioadă sau în acel moment. Sau orice vi se întâmplă negativ, e aceeași circumstanță în care suntem atrași, hipnotizați, fascinați, atașați de un moment care este în față sau de un om care este în fața noastră. Ei bine, atunci e de observat că eu, am posibilitatea să rămân cu mine unde sunt și să observ magnetismul între mine și acea situație. Dacă observ acel magnetism că sunt atras să mă comport negativ, eu, Alexandru, mă opresc cu mine și adopt sau mă influențez pe mine să mă dau stării bune și să-mi influențez starea să fie una benefică stării în care mă aflu, dintr-una negativă, respectiv transform în una pozitivă. E o reparare a negativității mele, respectiv non-identificarea, non-atașamentul, cum se spune și în religiile vechi, în tradițiile vechi, acum și în cultura budistă, acest atașament și non-atașament, în limbajul vechi era identificare. E bine, non-identificarea este limbajul sufletului, în care tu ca om îți observi entitatea, îți observi ființa, îți observi ce ai în tine, partea ta sufletească divină, și aceea nu o lași să fie absorbită de toate negativitățile din jur, ci te pui tu în controlul părții tale sufletești prin non-identificare și te transformi în ce vrei tu. Din nebun în sănătos, din om care reacționează negativ în om care răspunde pozitiv, dintr-o frustrare într-o calmitate, dintr-un țipăt într-un ton cald, dintr-o privire urâtă că îți rup eu capul, într-o privire blândă că îți iubesc capul și așa mai departe. O formă tot timpul în care eu știu că vorbesc față de o situație, eu știu că sunt față de această situație, eu știu că mă influențez pe mine ca să ajut acea situație. Așadar, vă aștept și pe voi. Bună seara, Roxana, bună seara, Laura. Ioana Hațeganu spune că respirația o poate practica oricând. Bravo, thumbs up. Într-adevăr, respirația te ajută, spuneam și în videourile trecute de pe YouTube. Apropo, cine încă nu este abonat pe YouTube, aici găsește informații în acest buton din partea asta pe canalul de YouTube, youtube.com Alexandru Pleșa, găsiți ce vreți acolo. Mă întorc la întrebări. Respirația, într-adevăr, Ioana, este o formă fantastică de vindecare, de curățare a gândurilor negative sau a stărilor negative. Da? Și în clipa în care respir puternic, dau aerul afară rapid din mine, se deconectează mintea care are un haos și inima sau plexul solar care are o reacție. Și atunci, deconectându-le, pot după aia să iau atitudine cu ambele. Pot să le folosesc ce vreau de la această situație, vreau să rezolv. Cum pot, aducând energie din mine și, prin respirație, deconectându-le, după aia le unesc și mă duc și iau în brațe sau rezolv situația cu alte soluții. Neluța
Cosma spune că ea folosește ieșirea în aer liber în parc. Bravo, ascult muzică și mă uit la filme. Felicitări. Roxana spune că în natura, muzica și prietenii veseli sunt forme de vindecare. Felicitări, Roxana. Într-adevăr, natura este cel mai rapid. Natura, oriunde ești, te scoate. De ce? Pentru că natura are energie diferită față de oameni. Oamenii se pierd în energiile lor proprii. Dacă vă duceți în locurile aglomerate, de exemplu, o să vedeți că în locurile aglomerate captați și plecați mai obosiți de acolo, în mall-uri, în piețe, în meeting-uri, în greve. Toate astea sunt locuri în care captați multă energie și trupul vostru este mai slăbit. Dacă stați, de exemplu, mai mult timp în natură, mai aproape de glie, de asta străbunii noștri toată ziua munceau pământul, aveau energie, nu veneau seara și se culcau la ora 6, ci stăteau până la 11 și se odihneau bine după aia, pentru că energia pământului care oferă prin minerale, vieții celulare, viață, plantele, copacii, tot ce mâncăm vine din pământ, practic are o fantastică putere de a ne da energie. Noi când stăm în natură primim și vibrația, dacă vreți să dăm un pic mai spiritual, pătrunde înăuntru țesutului nostru și îl curăță, îl vindecă, îl însănătoșește. De asta natura este un instrument super puternic de vindecare. Diana Doboș le conștientizează și le trece prin filtrul rațiunii. Fair enough, foarte bine. Mă întreb dacă mi este de folos să ajung la concluzia că mă disturbă și pe mine. Dacă se merită să stau în negativitate. Ei bine, eu te întreb așa, Diana, și pe ceilalți care vă uitați acum, dacă în clipa în care ești negativ rezolvi ceva, primești vreun ban, obții ceva. Te uiți cu atenție, o să vezi că tot timpul ai pierdut și tot timpul pierzi. Și nu faci decât să te distanțezi de lucrurile mai înalte decât tine. Nu o să faci decât să pleci din lucrurile care îți sunt benefice. Retrăgându-te, plecând dintr-o situație acum actuală și nemuncind cu ea, vei da în viitor de alta și mai grea, care totul va trebui să o muncești la un moment dat. Această situația vieții noastre nu este compusă din lucruri ușoare. Viața nu e ușoară. Viața este o serie de transformări. Și această serie de transformări se întâmplă în fiecare zi, cu fiecare atitudine pe care tu ai, cu fiecare gând, fiecare emoție. Tu ai posibilitatea să o faci din negru în alb, din negativ în pozitiv, din frustrant în calm, din temător în iubitor și așa mai departe. În fiecare zi este această posibilitate la noi. Neluța își spune că în momentul în care simte negativitate față de cineva, se retrage. Da, asta este un lucru comun la foarte mulți oameni, se despart de un lucru, se despart de un subiect anume și tind să plece pentru că nu vor să mai aibă de a face cu acel lucru, tind să fugă. Ei bine, dar fuga poate fi, e o reacție stimul-răspuns, stimul-răspuns pleacă din creierul vechi, din creierul reptilian. Această retragere sau a fugi sau a îngheța, da? Unii oameni îngheață, îi vezi așa sau încep să transpire, da? Deci corpul dă reacții rapide, mai rapide decât puterea minții, decât gândul sau de filtrul emoțional. Corpul răspunde sau fuge, se retrage, pentru că nu vrea să mai aibă de a face cu acel situație, cu acel moment. Încearcă să gândească pozitiv Neluța Cosma și să nu judece. Extraordinar. Dar este extraordinar, dar te poți ajuta și de latura ta emoțională, pentru că energia foarte mare vine din stări. Energia foarte mare vine din trăire, vine din adorare, din venerație, din iubire, din afecțiune, din compasiune. Mintea are un raport mai mic de energie decât emoția. Emoția are o măsurat în clipa în care te determină cineva să faci ceva, prin emoția ta tu poți să urci munți înalți, să înnoți fluvii întregi doar pentru că ești motivat emoțional. Da? Dacă îți spun că acum îți rup mâna
dacă nu treci acest fluviu în not, dacă nu treci Dunărea în not, o să fii motivat emoțional ca să nu te doară mâna și o să-l treci în not. Și o să vezi că dacă îți spun doar mental, băi, știu, îți rup mâna. Nu ți se întâmplă nimic, n-ai să treci Dunărea în not dacă îți spun că îți rup mâna la propriu și ți-o rup. Dacă nu treci Dunărea în not, o să fii motivat emoțional ca să te simți tu bine, să fii sănătos, o să treci Dunărea mai repede și o să fii și mai forțos după aia. De asta, în clipa în care cauți vindecarea și motivația emoțională, ajuți intelectul, ajuți trupul să fie într-o armonie și ai energie mai mare. Atunci când te duci la muncă, dacă ai energie și vrei să contribui, da? În piramida lui Maslow, nevoile primare, vrei să contribui, vrei să crești și o faci emoțional, creșterea e rapidă. Dacă te duci la muncă doar pentru bani, te duci la muncă doar pentru importanța socială, să nu te bârfească lumea că nu ai job, atunci e doar o perspectivă mentală, scade motivația și în timp apar afecțiunile. Diana la fel spune că nu se merită căci îți faci rău singur, într-adevăr. Bună Cicerone, bună Angela, bună Neluța, bună Rareș, într-adevăr, dacă vrem să reparăm emoțiile, avem nevoie să aducem energia emoțională pozitivă prin non-atașamentul față de lucruri. Și o repet, în clipa în care eu vreau să decid energia mea emoțională, am nevoie să știu cum o controlez, încât să o pun în folosința situației în care mă aflu. M-a înjurat cineva, trebuie să mă vindec. Cum mă vindec, îi dau omului pace. Dacă vreau să mă îmbolnăvesc, îi dau un pumn. Mă ia șeful că nu i-am terminat proiectul. Dacă vreau să mă vindec, îl întreb, îl înțeleg, îi ajut condiția firmei și condiția lui. Și fac proiectul cum trebuie. Dacă vreau să mă îmbolnăvesc, mă frustrez că șeful e un bou. Și așa mai departe. Și sunt situații pe care zilnic ne luptăm cu ele ca să trecem prin această vindecare a trupului. Vă invit să-mi spuneți când nu vă simțiți bine. Când sunt momentele în care nu vă simțiți bine. Până când scrieți voi, în cazul în care nu ați intrat prin acest e-book, alexandruplesa.ro/ebook, vă poate ajuta la această vindecare trupească prin anumite moduri gândite de mine, trăite de mine, ca să depășiți obstacole, probleme, situații grele din viață, încât să vă armonizați și să vă însănătoșiți ființa cât și trupul. Salut, Flori! Diana, și cum o controlezi? Păi îmi spune-mi tu cum ai încercat și n-ai reușit. Mă întorc la vindecarea trupului și alegerea emoțiilor în timp ce vă rog să-mi spuneți că nu vă simțiți voi bine, pentru că împărțind cu mine, împărțiți și cu alții care văd acest video și care o să-l vadă și în viitor pe acest canal. După cum bine știți, dacă acum ai ajuns pe acest canal în fiecare luni, o să încerc în fiecare săptămână, acum la maxim 2 săptămâni, facem un live de 30 de minute despre problemele care sunt în viețile noastre și cum să le punem într-o ordine, cum să fim noi cei care ne stăpânim finanțele, emoțiile, gândurile, sănătatea, relațiile, cuvintele, joburile și așa mai departe, lucruri care nu le putem încă stăpâni, nu le putem gestiona în așa fel în care ne facă nouă bine. Bună Oana, bună Dana Adriana, Ana Maria, te salut! Aveți forme de vindecare, vă aștept, aveți cum să vă reparați negativitățile, aștept, când nu vă simțiți bine, de altfel aștept. Dragii mei, vindecarea trupului este o formă de voință emoțională, pentru că, deci nu doar de voință mentală, voința mentală îți dă decizia, ce vreau, vreau să fac acum, vreau să am o soluție, vreau să am o soluție pe care să-mi fie mie benefică, cât și anturajul în care mă aflu. Și în loc să mă enervez pe ăla că m-a bărfit, îl înțeleg atâta poate.
și nu-i mai port pică și nu mă mai duc să vorbesc și eu pe la spate, adică nu mai răspund cu aceeași monedă, ci mă duc și îi spun, n-ai de ce să mă judești, tu pierzi timpul și eu câștig făcând pace cu el. Eu aduc la mine sănătate, pentru că am ales prin minte și prin energia emoțională să fac pace cu acest om. Tot timpul când avem disfuncții în viață, apar din cauza faptului că nu vedem o relație mai mare cu anturajul, cu lumea. Da? Și tot timpul gândim aici jos în ce vreau eu, cine sunt eu, ce îmi place mie. Dacă vreau să înțeleg lucrurile, să fiu mai înțelegător, mai empatic, mai iubitor, mai păciuitor, să aduc pace mai multă, am nevoie să mă raportez la ceva mai mare, încât să-mi văd micimea și de fapt faptul că situația negativă pe care o am în viață este insignifiantă. Este nimic, pentru că o să mai fie încă 1000 și încă 10.000 ca acestea și pe toate trebuie să le învăț să le transform. Toate trebuie să învăț să le pun într-o ordine înăuntrul meu. Dacă eu nu fac acest efort cu mine, nu o să mi-l dea nimeni. Diana spune că atunci când se simte folosită, nu se simte ea bine, într-adevăr, când simte că e mințită, păcălită, n-ai cum să scapi de aceste lucruri, o să fii și în continuare mințită, păcălită de unii, de alții. Când nu sunt ignorată, atunci îmi exprim sentimentele. Într-adevăr, manipulator cum o să fii? Observă cu atenție manipularea, observă cu atenție când ești folosită și îți ordonezi vindecarea prin decizia rațională și prin energia plexului solar. Neluța Cosma spune că nu se simte bine atunci când judecă pe cineva, într-adevăr. Judecarea este o energie negativă oferită altuia, ca și cum îi dau un făcăleț peste față. Ia, prietene, de aici. Și îi dai una, dar metaforic vorbind, la figurat, tu îl judeci și îi dai omului o stare negativă prin modul tău de simțire. Da? După cum bine știți, noi suntem oameni care suntem influențați de mediu. Suntem influențați de mediul înconjurător și de oamenii din mediul înconjurător. Dacă alți oameni în jurul meu sunt nervoși, starea lor se va transmite pe anumite frecvențe, o să vi le spun și pe în viitor, înăuntru nostru. Și noi în timp vom deveni și noi la fel de temători cum sunt și ei. Și atunci când eu observ acest lucru, e nevoie ca eu să fiu atent la mine, să văd de ce mi-am schimbat eu starea și să-mi continui să-mi fac treaba, să rămân concentrat, focalizat pe ce am eu de făcut în mediul în care mă aflu. O să observați când mergeți la piață, alții negociază și dumneavoastră. Când mergeți la un business unde sunt mulți agitați, o să deveniți agitați și dumneavoastră. Când sunteți într-un business unde sunt oamenii mai calmi, vă calmați și dumneavoastră. Când duceți într-o casă unde este o armonie, o chestie așa un pic mai zen, mai spirituală, vă armonizați în clipa aia. Deci mediul ne influențează și e bine să știm cum să-l observăm și cum să plece din noi ceva care să fie folositor nouă cât și mediului. În așa fel încât trupul meu să fie într-o continuă stare de așezare. Pentru că în clipa în care mie nu-mi place aici, eu nu vreau aici, nu am chef aici, lasă-mă în pace, nu vreau asta, nu accept asta, nu înțeleg asta și tot timpul îmi refuz lucrurile care mi-apar în viață, eu de fapt îmi rănesc trupul, îmi rănesc mintea și îmi rănesc emoțiile pentru că nu mă pot observa pe mine. Și scopul meu este acela de a face din rău un bine, din negru în alb, din negativ în pozitiv, din prost în frumos și așa mai departe. Asta e scopul meu ca om. Da? Ca și un câine care transformă lătratul într-o stare în care își dă coada pe lângă tine că te iubește. Ca orice animal știe să facă asta care are o apartenență la om. Așa și omul când are o situație negativă e nevoie să învețe, să-și curețe, să-și vindece, să-și purifice trupul prin alegerea lui interioară despre cum să se simtă în viitorul său.
Mă întorc la aceste întrebări, dragii mei prieteni, o să vă dau în fiecare luni seară de la 8:30 aceste 30 de minute care sper să vă fie de folos în viitor. Aștept subiectele voastre despre ce vreți să mai vorbim în viitorul foarte apropiat și să-mi spuneți ori aici, ori pe YouTube, ori la comenturi ce formă de vindecare practicați. Dacă dumneavoastră le împărtășiți cu acești prieteni care sunt în această seară, la acest video, cum vă reparați negativitățile? Dacă eu v-am spus cum le repar pe ale mele, înapoi acum 20 de minute am spus-o, la fel dacă dumneavoastră împărtășiți, o să înțeleagă și alții, deci faceți un bine comun pe altora. Când nu vă simțiți bine, ca să vedem principalii stâlpi sau principalele instrumente care ne dau nouă probleme, fricțiuni în viață. Dragii mei, aveți din nou acest e-book pe care îl puteți descărca, aveți canalul meu de YouTube, să dați click aici, jos, la abonează-te. În final, vreau să închei cu alegerea tuturor hormonilor mei, endorfinilor mele, oxitocinei mele, cortizolului meu, toate acești neurotransmițători care am spus și acum 2 emisiuni în controlul și gestiunea emoțională pe care o aveți mai jos în pagină sau la mine pe YouTube, spuneam că acolo toate acești hormoni și neurotransmițători ne vindecă mai repede dacă știm să-i controlăm. Dacă ne lăsăm atrași, hipnotizați, fascinați de ce se întâmplă negativ în jur, de știri negative, de accidente, de problemele altora, de necazurile altora, de grijile altora, o să devină și grijile noastre, ce gândesc alții, începem să gândim și noi, ce ni se transmite din media negativ, formăm și noi grija, stresul, frustrarea, negativitatea în jurul nostru, că o să ni se întâmple și nou în viitor. Ei bine, acei hormoni care noi îi băgăm înăuntru, acei neurotransmițători, ei dau în corp disfuncții fizice. Dacă alegem să stăm în natură, cum spunea și Diana mai sus, stăm în natură, să stăm între prieteni dragi, între prieteni veseli, dacă alegem să stăm între oameni care sunt calzi cu noi, empatici cu noi, dacă alegem să mergem în munte, să jucăm tenis, să ascultăm muzică bună care ne place, să mâncăm mere câte un măr pe zi, să facem lucruri care ne dau nouă o dispoziție bună, atunci determinăm în noi hormoni și neurotransmițători care, la nivel celular, vindecă țesutul, hrănesc organul, dau sângelui curățenie, eliminăm toxinele prin hormoni și ne curățăm și ne vindecăm în interiorul nostru. Dragii mei prieteni, dacă v-a plăcut această emisiune, vreți să o împărțiți cu alți oameni, sunteți bineveniți să o faceți, dar vă rog mai întâi verificați și testați. Nu credeți nimic de această emisiune, ci doar verificați ca să poată să facă parte prin propria dumneavoastră experiență practică. Luna viitoare ne vedem din nou, o să fiți anunțați în curând la mine pe Facebook cât și pe Instagram despre ce vorbim. Vă doresc o seară minunată de luni și să începeți ziua de marți cu fruntea sus și cu emoții pe care voi să le generați dinăuntru vostru către afară și să vă vindecați mintea, trupul și stările până când deveniți ca băia taoiști de 200 de ani, să vă duceți pentru o viață lungă, longevivă, frumoasă, împlinită și cu mintea sus până în ultima clipă. Vă mulțumesc foarte mult că mi-ați fost alături. La revedere!